Bună ziua, bine ați venit sau bine ați revenit pe canalul meu, numele meu este Violeta și astăzi m-am întors cu un nou video de True Crime. Dacă apreciați ceea ce fac și doriți să mă susțineți, nu uitați să vă abonați la canalul meu, Violeta Fapte și Crime Adevărate. Dacă acest video va fi pe placul dumneavoastră, nu uitați să-mi lăsați un like sau un comentariu. Dacă nu știți ce să scrieți la comentarii, lăsați-mi un emoji și anume un peștișor, pentru că și astăzi vom vorbi despre mare. Nu am făcut-o intenționat, mi-am dat seama acum că ultimul meu video a fost tot despre mare, dar acesta este un video de true crime, așadar așteptați-vă la un nou caz de crimă. Cristina, numită de toți Tina, s-a născut în Germania de Vest pe 13 februarie 1977, dar la vârsta de 3 ani ea a fost adoptată pe 24 ianuarie 1980 de un cuplu de americani, de Tommy și Cindy Thomas. Așadar, ea a crescut în Statele Unite, în Alabama, împreună cu părinții săi și cu sora ei mai mică. Tina este o fată blondă cu gropițe, veselă, solară, mereu bine dispusă. Când este mică, este diagnosticată tahicardia supraventriculară paroxistică, care este o condiție caracterizată printr-un ritm regulat și rapid, care începe și se oprește brusc, ajungând inima să bată până la 140-220 de bătăi la minut, ceea ce este foarte mult, și subiecții afectați de această boală să plâng de disconfortul cauzat de palpitații, de dureri în piept, ajungând în cazurile grave ca aceste persoane să leșine sau să aibă convulsie. Dacă această boală este ținută sub control, nu este periculoasă, însă dacă nu este tratată așa cum trebuie, poate fi chiar fatală. Având în vedere că Tina primește un tratament medicamentos care nu este suficient pentru Tina, fata la un moment dat va face operația de ablație și, mulțumit acestei operații, pare că boala este doar o amintire îndepărtată. Suntem în 2001, când Tina merge la facultate, la University of Alabama, în Birmingham. Acolo îl cunoaște pe David Gabriel Watson, zis Gabe, născut pe 5 martie 1977. Gabe este un tip sportiv, el fiind înalt 1,93 m, face basket, este foarte bun la basket, dar îi place să facă și diving, adică scufundări. Mai precis, el face scuba diving, sunt niște scufundări numite așa pentru că scafandrii se folosesc de un set numit scuba set. Cu acest set, scafandrul poate respira sub apă pentru că are pe spate una sau două butelii cu aer, adică cu anumite gaze care compun aerul. Lui Gabe îi place de Tina, încearcă să o cucerească, dar Tina, fiind într-o altă relație, refuză de mai multe ori. Suntem în același an de Revelion, Tina este singură, nu mai este într-o relație, se află la o petrecere și acolo îl întâlnește și pe Gabe. Cei doi se simt bine împreună, stau toată seara împreună, Tina acceptă să iasă la întâlnire cu Gabe. Cei doi ies la întâlnire și rămân împreună. După absolvire, Tina lucrează într-un magazin de îmbrăcăminte, într-un mall, ea fiind responsabila departamentului pentru copii, pe când Gabe lucrează la compania tatălui său. Gabe la un moment dat începe să se cam joace cu Tina, de exemplu îi cumpără inelul de logodnă, dar nu îi cere să se căsătorească cu el. El ține acest inel și îi spune, de exemplu, că dacă face asta sau zice asta, s-ar putea ca eu să te cer în căsătorie. În realitate, deci, Gabe încerca să o manipuleze pe Tina. Suntem în 2003, în ianuarie, când Tina începe să ia lecții de scufundări. Acest lucru îi șochează pe cunoscuții lui Tina, care știu că Tinei nu îi place apa, se ferește de apă și mai ales Tina suferise de acea afecțiune la inimă și diving-ul ar fi putut fi periculos pentru ea. Tatălui Tina, Tommy, este contrar acestui nou sport pe care Tina îl făcea de dragul lui Gabe, îi cere lui Gabe să vorbească între patru ochi și îi spune lui Gabe să nu mai permită ca Tina să facă scufundări pentru că ar fi putut fi fatal pentru ea. Gabe răspunde răspicat că și el făcea lucrurile care îi plăceau lui Tina, așadar și Tina trebuia să facă ceea ce îi plăcea lui. Pe 20 februarie 2003, Gabe îi cere lui Tommy binecuvântarea să o ceară pe Tina în căsătorie. Tommy nu răspunde. El știe că Tina este îndrăgostită de Gabe, dar lui nu-i place de Gabe, simte că ceva nu este în ordine cu el, nu-i place felul în care Gabe o manipula pe Tina și nu îi dă practic binecuvântarea, nu spune nici da, dar nici nu.
pe 28 aprilie 2003, Gabe reușește să găsească momentul potrivit pentru a-i cere Tinei să se căsătorească cu el. Tina, bineînțeles că acceptă. Înainte de nuntă, cu câteva zile, pe 26 septembrie 2003, Tina merge acasă la părinții ei și spune că își dorește să mărească asigurarea ei de viață și să-l treacă ca singur beneficiar pe Gabe, pentru că el va urma să fie soțul ei. Tommy spune că niciodată nu a auzit că cineva atât de tânăr precum Tina și Gabe să se gândească la asigurarea de viață chiar înainte de căsătorie. Așadar, Tommy îi spune lui Tina să stea liniștită, să se gândească la nuntă, pentru că urma în câteva zile să se căsătorească cu Gabe, și că vor face și demersul acestor lucruri burocratice, să spunem așa, după ce cei doi s-ar fi întors din luna de miere. Tina îi spune că totuși ar vrea să facă această asigurare pentru că Gabe avea să o întrebe dacă a făcut-o. Tommy îi spune lui Tina să-i spună lui Gabe, la rândul ei, că au făcut această asigurare și să stea liniștit. Tina și Gabe se căsătoresc pe 11 octombrie 2003. Familia lui Gabe este foarte fericită pentru că Tina este o fată bună, veselă, deșteaptă. Însă familia lui Tina nu este atât de fericită. Mai ales Tommy nu reușește să scape de senzația că Gabe nu este bun pentru Tina. Înainte să o ducă pe Tina la altar, Tommy îi mai spune încă o dată că dacă ea se răzgândește, nu este nicio problemă și că nu trebuie să se căsătorească neapărat cu Gabe. Tina crede că tatăl ei exagerează, crede că tatăl ei doar este speriat de faptul că puiul său avea să lase cuibul gol. Îi spune că este totul în regulă, că îl iubește pe Gabe și că se va căsători cu el. Seara după nuntă, Gabe și Tina și-au rămas buni de la invitați. Tommy îi spune lui Tina că o iubește și spune lui Gabe să aibă grijă de fetița lui, pentru că cei doi urmau să plece în luna de miere 2 săptămâni în Australia pentru a face diving, adică pentru a face scufundări, și Tommy, bineînțeles, că era destul de îngrijorat. Tina și Gabe ajung pe 15 octombrie 2003 în Sydney, unde rămân câteva zile și de unde își cumpără echipamentele pentru a face scufundări. Cei doi rezervă o excursie pe barca Spoilsport. Această excursie dura 7 zile, în timpul căreia urmau să facă scufundări 2, 3, 4 scufundări la zi. Programul este acela de a face scufundări în diferite locuri frumoase, ajungând să facă scufundări la faimoasa barieră de coral din Australia și ajungând în a 7-a zi să facă scufundări la relicva SS Yongala, care era o navă care s-a scufundat în 1911. Coordonatorul și responsabilul era Wade. Wade, înainte de scufundări, trebuia să facă o listă cu diverii care erau prezenți în această excursie. El făcea un interviu cu fiecare dintre aceste persoane pentru a înțelege cât de experți sau inexperți erau. Interviul era personal între Wade și persoana intervievată, însă când Wade trebuie să vorbească cu Tina, nu se știe de ce, a fost prezent și Gabe. Acest lucru normal nu ar fi trebuit să se întâmple pentru că Tina ar fi putut fi influențată de Gabe, însă s-a întâmplat. Când Wade o întreabă pe Tina de expertă era în diving, răspunde Gabe. Gabe spune că el este expert în diving, având la activ 55 de scufundări în larg. El spune că este un rescue diver certificat. Asta înseamnă că el era un scafandru care era antrenat pentru a salva pe ceilalți scafandri sau cine avea probleme sub apă. Tina era mult mai neexperimentată, ea având la activ doar 5 scufundări în larg. Era cea mai inexpertă dintre toți participanții acelei excursii. Atunci Wade, cum era regula, i-a propus Tinei să facă un curs accelerat cu el în care el îi explica anumite lucruri pentru siguranța ei. Tina și Gabe refuză, aducând ca scuză faptul că Tina era mereu împreună cu Gabe în timpul scufundărilor și nu era nevoie ca ea să facă acest curs pentru că orice s-ar fi întâmplat, Gabe era acolo și fiind și un rescue diver, putea să o ajute. Cum v-am spus, scufundarea la relicva SS Yongala trebuia făcută în a 7-a zi a excursiei. Când în vedere că timpul era bun, marea nu era agitată, echipa alege să meargă în prima zi la SS Yongala pentru că apoi se temeau că poate condițiile atmosferice se schimbau și nu mai puteau să facă scufundări. Suntem pe 22 octombrie 2003.
Navaspoil Sport ajunge la SS Jungala. Participanții acestei excursii iau micul dejun la ora 7 circa și la 8:30 încep scufundările. Wade îi spune lui Tina că ar fi bine să facă acest curs accelerat împreună cu el înainte să facă scufundarea. Deci îi mai propune încă o dată să facă acest curs împreună cu el, dar Tina încă o dată refuză. Tina și Gabe își iau echipamentele și se scufundă. La câțiva metri sub apă, computerul de scafandri începe a suna. Acest computer de scafandri este un computer destul de mic care este ținut la mână și este foarte important pentru că este folosit pentru a măsura diferiți parametri când se face diving, precum durata și adâncimea, timpul pentru o ascensiune sigură. Asta pentru a evita boala de decompresie, adică în cazul în care scafandrul s-ar întoarce prea repede la suprafață, nu a reușit să elimine gazele inerte precum azotul și s-ar forma bule în sânge și în țesuturi care ar putea fi foarte, foarte periculoase. Acest computer de scafandru începe a țiui, Tina și Gabe trebuie să se întoarcă la suprafață. Gabe îi spune Tinei că nu este nimica, că bateriile sunt aproape descărcate, deci scoate bateriile, le învârte, așa cum facem toți, și spune că acum este totul în ordine. Gabe profită de acest moment pentru a-i spune Tinei să-și mai pună niște greutăți pe cureaua de greutăți. Această curea de greutăți este folosită de diver pentru a reuși să se scufunde. Tinei își mai pune niște greutăți și cei doi se scufundă din nou. Iar mulțumite acestei frânghii ajung la nava SS Jungala și încep să înoate. La un moment dat, Tina începe a se agita, vizibil este panicată. Gabe nu înțelege ce se întâmplă, Tina îi arată să se întoarcă înapoi la frânghie, Gabe o prinde de mână, dar ea continuă să se agite, atunci Gabe are geniala idee să îi lase mâna și să își umfle geaca gonflabilă, această jachetă pe care scafandrii o au, o folosesc pentru a umfla atunci când vor să meargă înapoi la suprafață. Deci el, cum a spus, are geniala ideea să o lasă pe ea, să își umfle jacheta lui. Ar fi vrut să-i umfle jacheta și lui Tina, dar nu mai reușește să o prindă pe Tina, pentru că Tina continua să se scufunde. Cumva reușește totuși să o prindă din nou, o prinde de această jachetă și încearcă să o ducă spre frânghie. Tina este tot mai panicată, îi pune mâinile în față și îi scoate masca de pe ochi și acest tub cu care el respira. Gabe o lasă încă o dată pentru a-și pune acest snorkel înapoi în gură și a-și pune masca și încearcă din nou să o prindă pe Tina, dar nu mai reușește să o prindă și o vede că ea se scufundă tot mai mult, se oprește, nu se mai duce după ea și are o a doua idee genială și anume aceea de a se duce la suprafață pentru a cere ajutor, lăsându-o să se scufunde, uitându-se la el terorizată. Wade era pe fundal împreună cu alți doi diver care își făceau fotografii. La un moment dat, Wade vede trupul lui Tina. Tina era în orizontală, pe fundal, cu burta în sus. Atunci el înoată imediat spre ea, vede că nu dă niciun semn de viață și o duce înapoi la suprafață. Au trecut 10 minute între momentul în care Tina a intrat în apă și momentul în care Tina a fost dusă la suprafață de Wade. Aici Wade nu o urcă pe Tina pe barca lor, ci o urcă pe o altă barcă care era mai aproape, pe Jet Second. Pe această barcă era prezent un doctor care și începe resuscitarea cardiopulmonară. Această resuscitare va dura 40 de minute și cei prezenți constatează faptul că din plămânii lui Tina a ieșit foarte, foarte puțină apă. După 40 de minute de resuscitare, este clar că Tina decedase. Dar ce s-a întâmplat între timp cu Gabe? Gabe a ajuns la suprafața apei și acolo a cerut ajutorul unui alt diver, Ken. Ken întreabă ce s-a întâmplat cu Tina, iar Gabe spune că aceasta a intrat în panică și s-a scufundat, iar el a venit la suprafață pentru a cere ajutor. Ken este șocat, rămâne, se uită mai multe minute la el și nu îi vine să creadă de ceea ce Gabe spunea. Era total anormal acest comportament și îi spune lui Gabe că spunem că nu este adevărat, spunem că nu ai făcut-o pe bune. Comportamentul ciudat al lui Gabe continuă, pentru că în momentul în care Wade a dus-o pe Tina la suprafață și a urcat-o pe barca Jet Second și a început resuscitarea cardiopulmonară, Gabe nu a vrut să meargă pe
cealaltă barcă pentru a o asista pe Tina, el spunând că nu ar fi putut să o vadă în acele condiții. Însă Gib nu știa dacă Tina era moartă, probabil că, ca orice sos, putea să spere măcar că Tina și-ar fi revenit și în acel moment, dacă Tina și-ar fi revenit, era normal ca Gabe să fie aproape de ea. Gabe nici măcar nu se urcă pe cealaltă barcă, iar când îi se spune că soția lui decedase, Gabe nu reacționează cum ar fi reacționat un soț care tocmai și-a pierdut soția cu care era căsătorit de doar 11 zile. Ceilalți diver vor mărturisi mai târziu că comportamentul lui Gabe continuă să fie ciudat și deloc apropiat acelui moment. El, vorbind despre moartea soției, spune că it sucks, adică la naiba, a murit la naiba, nu mai am soție la naiba, s-a întâmplat asta la naiba. După ce Gabe ajunge pe pământ, își sună tatăl David, căruia îi spune ceea ce s-a întâmplat și îi roagă frumos să îl sune pe Tommy, pe tatălui Tina, și să-i spună despre acest accident în care Tina își pierduse viața pentru că el, bineînțeles că nu avea curaj, mai ales pentru că Tommy îi spusese să aibă grijă de ea. Tommy, în acel moment, se afla într-o călătorie de afaceri, la doar o oră depărtare de casă cu avionul, când primește telefonul lui David, care îi comunică despre moartea lui Tina. Tommy este distrus. El a simțit mereu că avea să se întâmple ceva. Îl roagă pe David să nu spună nimic familiei sale pentru că voia să se întoarcă el, să ia primul avion, să se întoarcă acasă și să comunice familiei sale cele întâmplate. Între timp, fiica mai mică a lui Tommy se duce la muncă și acolo, când ajunge, toți colegii ei știau despre moartea lui Tina, pe când ea încă nu aflase, pentru că accidentul în care Tina murise era la știri. Tommy ajunge acasă, îi spune soției sale că fiica lor a murit și încearcă să dea din nou de David sau de Gabe, pe care încercase să îi sune de nenumărate ori, dar nu îi răspundea nimeni. Tommy sună la consulatul american din Australia și, mulțumită consulatului, reușește să dea de Gabe și îl întreabă ce s-a întâmplat. Gabe răspunde că a fost un accident, că s-au scufundat, că Tina s-a panicat și s-a înecat și că el a încercat să o salveze și că a stat lângă ea la resuscitare și alte minciuni de genul. Tommy simte că Gabe este distrus și el la rândul său și atunci îi spune că a fost doar un accident și îl crede. Poliția îl interoghează pe Gabe, îi spune versiunea sa, că ea i-a dat masca jos pentru oxigen și că el a încercat să o prindă, dar nu a mai reușit să o prindă. Atunci a luat decizia să meargă la suprafață pentru a cere ajutor. Și când este întrebat dacă acest accident ar fi putut fi cauzat de curenții care erau puternici în acea parte a oceanului, Gabe răspunde că erau curenți, dar nu era ceva extraordinar. Medicul legist, dr. David Williams, ajunge la concluzia că Tina s-a înecat, probabil din cauza unei embolii pulmonare. Poliția, după concluzia medicului legist, crede în versiunea lui Gabe și lasă să plece. După 5 zile, Gabe sună din nou poliția, zicând că vrea să dea ulterioare detalii. La al doilea interogatoriu, Gabe își schimbă puțin versiunea și spune că Wade nu i-a propus acel curs accelerat deloc, deși Wade îi propusese de mai multe, în repetate rânduri, să facă acel curs accelerat, dar Gabe declară că Wade nu o făcuse și spune că curenții erau extraordinar de tari și probabil din cauza curenților Tina a intrat în panică și s-a înnecat. Tina este dusă înapoi în Alabama, unde este înmormântată, iar la înmormântarea Tinei, comportamentul lui Gabe continuă să fie ciudat. De exemplu, prezenții spun că el a făcut o observație mizerabilă, spunând că sânii lui Tina arătau foarte bine în acea îmbrăcăminte cu care era îmbrăcată înainte de a fi mormântată. Prezenții spun că Gabe a luat pe ascuns inelul de locotnă și l-a pus în buzunar. Vă mai amintiți de diverul Ken, acel diver care i-a spus lui Gabe că nu a făcut acest lucru, adică să se întoarcă la suprafață lăsând-o pe Tina să se scufunde? Ei bine, Ken și soția lui Paula simt că este cazul să vorbească cu tatăl lui Tina, cu Tommy și să-i spună ceea ce s-a întâmplat din punctul lor de vedere și să mai îi spună despre comportamentul ciudat
pe care l-a avut Gabe. Kenny ia legătura cu Tommy, îi propune să se întâlnească, cei doi se întâlnesc și Ken îi spune lui Tommy că nu era normal ceea ce făcuse Gabe, adică să o lase pe Tina să se scufunde și el să meargă la suprafață pentru a cere ajutorul. Gabe adusese ca scuză faptul că și el s-a panicat la rândul său, nu a știut ce să facă și tocmai de asta a cerut ajutorul altor diveri. Dar Ken îi spune că un rescue diver nu putea să se panicheze pentru că era antrenat să rămână lucid. El spune că curenții nu erau atât de tari pe cât Gabe presupunea că ar fi fost și spune mai mult de atâta că doar un trup mort ar fi căzut ca o piatră pe fundalul marin, pentru că dacă Tina ar fi fost în viață, ar fi încercat să ajungă la suprafață, s-ar fi zbătut. Îi spune despre comportamentul ciudat al lui Gabe, îi spune despre faptul că vorbind despre moartea soției sale, spunea că that sucks, la naiba. Îi spune că nu era adevărat că Gabe fusese lângă Tina atunci când aceasta era resuscitată, pentru că Gabe nici măcar nu a vrut să meargă pe cealaltă barcă în momentul în care lui Tinei se făcea resuscitarea cardiopulmonară. Tommy, care a vrut să creadă pe bune în versiunea lui Gabe, își dă seama că avea dreptate să simtă că ceva nu era în regulă. Iar de acum începe să îl suspecteze pe Gabe. Între timp, Gabe încearcă să încaseze banii unei asigurări de sănătate făcute înainte ca cei doi să plece în excursie. Aceasta însă nu acoperea moartea sau accidentele în timpul scufundărilor, așadar Gabe nu încasează nimica. Gabe încearcă să încaseze banii pe asigurarea de viață a lui Tina, dar vă dați seama ce surpriză mare a avut când a aflat că Tina nu schimbase beneficiarul asigurării ei de viață. Fier de mânie, Gabe îl sună pe tatăl lui Tina, pe Tommy, spunându-i că el, ca soț al lui Tina, avea dreptul să intre în posesia tuturor bunurilor și proprietăților lui Tina. Tommy, care suspectează tot mai mult pe Gabe, merge în Australia pentru a vorbi cu poliția australiană și aici descoperă că și poliția australiană îl suspecta pe Gabe. Poliția îl suspecta pe Gabe pentru că Gabe își schimbase versiunea de mai multe ori, iar martorii au desmințit versiunea în mai multe puncte. Vă aduceți aminte că în momentul în care Wade a văzut trupul lui Tina pe fundalul marin, era împreună cu doi scafandri, acești doi scafandri își făceau poze. Unul dintre ei stătea să facă poze, iar celălalt făcea poze. Cum s-a întâmplat și în cazul lui Gabby Petito, acești doi scafandri, când au făcut pozele mai târziu, și-au dat seama că exista o poză în care Wade vede trupul lui Tina pe fundalul marin și deja înoată spre ea, și se vede în al doilea plan tocmai trupul neînsuflețit și nemișcat al Tinei. Își dau seama că trupul lui Tina se afla într-un alt loc decât în locul în care Gabe spusese că o lăsase pe Tina. Această fotografie devine virală. Poliția australiană luase și computerul pentru scafandru al lui Gabe. Acest lucru a provocat o reacție agresivă din partea lui Gabe. Poliția susține faptul că Gabe i-a pus prea mult greutăți pe cureaua de greutăți, pentru că Tina trebuia să aibă doar 3 kg în plus, iar Gabe i-a pus mai mult de 9 kg. Dar care era motivul acțiunilor lui Gabe? Poliția este de părere că, de fapt, Tina nu s-a înecat pentru că nu exista foarte multă apă în plămânii ei, ci Tina leșinase, iar după aia a intervenit moartea. Ei cred că Gabe i-a închis buteliile cu oxigen până când Tina a leșinat, apoi le-a redeschis pentru a nu fi acuzat de nimica și a lăsat-o să se scufunde, trasă în jos de greutăți. Iar această apă care a intrat în plămânii ei a ajutat intervenirea morții, pentru că fata, în momentul în care a leșinat, nu mai avea controlul asupra corpului său și nu mai putea să țină cu gura acel tub cu care respira și gura deschisându-se a inspirat apa. Problema acestei teorii era faptul că în buteliile sale de oxigen a fost găsit puțin oxigen. Dacă Gabe ar fi închis buteliile cu oxigen, ar fi trebuit să fie mai mult oxigen în aceste butelii. Se crede că, într-adevăr, Tina a avut un atac de panică și a intrat în hiperventilație pentru că a consumat foarte mult oxigen. Un alt diver, Dr. Stutz, confirmă cumva teoria poliției, spunând că el a văzut totul de pe barcă. I-a văzut pe Tina și pe Gabe când s-au scufundat, apoi
A văzut un lucru foarte ciudat. I-a văzut pe Tina și pe Gabe în orizontală. Gabe a prins-o pe Tina într-o îmbrățișare. Ei spun o îmbrățișare de urs, adică o ținea strâns și cu mâinile și cu picioarele. Fata se zbătea, era agitată, era terorizată, dar Stutz mărturisește că n-a văzut dacă Gabe într-adevăr a umblat la puterile fetei, pentru că era într-o poziție în care el nu putea să vadă, însă după circa 30-40 de secunde a lăsat-o din această îmbrățișare mortală și a văzut-o cum Tina se scufunda în timp ce Gabe venea spre suprafață și nu a încercat să o salveze, așa cum a spus el. Dr. Stutz a întors spre un alt diver care era lângă el și l-a întrebat dacă și el a văzut ceea ce s-a întâmplat. Wade deja venea spre suprafață împreună cu trupul lui Tina. Tommy ducea în fiecare săptămână flori la mormântul Tinei. La un moment dat, Tommy își dă seama că aceste flori dispăreau. Acest lucru s-a întâmplat în repetate rânduri și Tommy decide să pună o videocameră să vadă ce se întâmplă. Se vede că după ce Tommy pleacă de la mormântul lui Tina, apare Gabe, ia florile de pe mormânt și le aruncă pe jos sau la gunoi, apoi pleacă. Prins cu mâța în sac, Gabe îi spune lui Tommy că o făcea pentru Tina, pentru că lui Tina nu-i plăceau florile de plastic. Ca să-i facă în ciudă lui Tommy, ia rămășițele lui Tina și le îngroapă într-un alt mormânt din același cimitir. O lasă pe Tina cu o piatră funerară pe care nu erau scris datele lui Tina până în 2009. Atunci, Tommy îl dă în judecată cerând să îi se dea înapoi trupul lui Tina, să o mormânteze din nou unde era, obține ca lui Gabe să-i fie interzis să se mai apropie de mormântul Tinei. Gabe începe o nouă relație cu o fată pe care o cunoștea din liceu, cu Kim Lewis, cu care se și căsătorește în august 2008. Pe 28 noiembrie 2008, Gabe este extradat în Australia pentru a fi judecat pentru omuciderea lui Tina. La proces, Gabe spune că dacă nu va mai fi acuzat pentru omucidere cu premeditare, el va recunoaște că este vinovat pentru omucidere din culpă și va admite că dacă el nu a salvat-o pe Tina, asta nu înseamnă că el dorea ca Tina să moară. Deși acuzația spune că Gabe și-a schimbat versiunea de 16 ori, că putea să o salveze pentru că putea să-i umfle jacheta, putea să-i dea jos din greutăți, deci avea la dispoziție mai multe opțiuni pentru a o salva și computerul de scafandru al lui Gabe a arătat faptul că el nu a făcut aproape nimica și deși martorii au vorbit despre comportamentul ciudat al lui Gabe care s-a declarat vinovat pentru omucidere din culpă, este condamnat la doar 4 ani jumătate, din care trebuia să stea efectiv în închisoare doar 12 luni. Acest lucru scandalizează pe părinții lui Tina, opinia publică și procurorul din Alabama, care obține prin curtea de apel să îi se mai dea încă 6 luni. Deci, Gabe stă în închisoare un total de 18 luni. În mai 2010, procurorul din Alabama, King, declară că Gabe va fi procesat încă o dată în America pentru că Gabe începuse să plănuiască moartea lui Tina în America. King declară că avea anumite probe care ar fi putut să facă în așa fel ca Gabe să fie condamnat cu moartea. Din acest motiv, le cerea autorităților australiene cooperare, dându-le probele pe care le aveau ei pentru a putea să îl condamne pe Gabe la moarte. Dar guvernul australian declară că nu ar fi dat aceste probe guvernului american în cazul în care ar fi fost folosite pentru condamnarea cu moartea a lui Gabe, pentru că condamnarea cu moarte era contrară legislației australiene. King comentează acest lucru spunând că dacă o femeie australiană ar fi fost omorâtă pe teritoriul american, ei ar fi trimis imediat probele în posesia lor, fără a avea prezumția de a le spune australienilor cum să judece. Constrâns de circumstanțe, King acceptă însă șantajul australienilor și promite că nu îl vor condamna pe Gabe cu moartea. Gabe iese din închisoare pe 10 noiembrie 2010, după ce australienii au primit asigurări suplimentare din partea Statelor Unite că Gabe nu ar fi fost condamnat cu moartea, pentru că altfel, după dreptul internațional privind drepturile omului, Australia nu ar fi avut voie să îl extradeze. Pe 25 noiembrie 2010, Gabe este extradat și ajunge, și cum ajunge în Statele Unite, este arestat pentru
răpire și omucidere. Până la proces, Gabe este lăsat să iasă plătind o cauțiune de 100.000 de dolari. Procesul începe pe 23 mai 2010 și Gabe este acuzat de răpirea și omuciderea lui Tina, pentru că el plănuise totul cu mult timp înainte de când a pus-o pe Tina să facă scufundări, a pus-o să-și mărească asigurarea pe viață și să-l pună pe el ca singurul beneficiar acestei asigurări și a plănuit să o ducă în luna de miere, în Australia, să facă scufundări, unde a urmat să o omoară închizându-i buteliile cu oxigen. Colin McKenzie, un expert în diving, declară însă la proces că Gabe nu era atât de experimentat pe cât el a spus, pentru că din cele 55 de scufundări, doar 15 erau făcute în larg. Asta făcea din Gabe un diver la un nivel intermediu. Adică Gabe nu era un diver expert, ar fi fost expert dacă ar fi făcut cel puțin 50 de scufundări în larg. Mackenzie declară că Gabe avea certificatul de rescue diver, dar practic Gabe făcuse doar un curs de 4 zile de rescue diver și nu era într-adevăr antrenat să salveze pe cineva și să nu intre el în panică. Mackenzie declară că în caz de accident, Gabe abia s-ar fi putut salva pe el. Gabe nu voia să o ucidă, dar practic nu a știut cum să o salveze. Judecătorul nu a acceptat ca probă mărturiile celor prezenți care au descris comportamentul ciudat al lui Gabe și nu a acceptat nici măcar ca probă faptul că Gabe îi ceruse Tinei să își mărească asigurarea pe viață, punându-l pe el ca singur beneficiar. Pe 23 februarie 2012, Gabe este achitat și este lăsat să plece acasă, fiind un om liber, din cauza lipsei de probe împotriva lui. Tot ce rămâne din toată această poveste este interzicerea ca Gabe să se apropie de mormântul Tinei și obligația de a da înapoi proprietățile și bunurile Tinei pe care el le luase după moartea acesteia. Dragilor, acesta a fost cazul pe ziua de astăzi. Credeți că Gabe a vrut să o salveze pe Tina, dar nu a reușit pentru că nu a știut să se salveze nici măcar pe el și că a avut pretenția de a fi mai expert decât era în realitate. Și acesta a fost poate și motivul pentru care nu a reușit să o salveze pe Tina. Sau credeți că Gabe a plănuit totul? Voi ce părere aveți? Lăsați-mi părerile voastre în comentarii. Și dacă acest video a fost pe placul dumneavoastră, nu uitați să-mi lăsați un like. Noi ne vedem săptămâna viitoare în curând. Până atunci, vă mulțumesc că și astăzi ați fost aproape de mine. Eu vă salut, la revedere!